Dragilor, vă salut din Vrancea, sunt Marinela Ardelean, iar astăzi vă invit alături de mine aici în Odobești, la răscruce între Moldova, Muntenia și Transilvania. În dreapta mea este monumentul Beciul Domnesc, care adăpostește peste 100.000 de sticle de colecție. Iar aici avem câteva dintre cele 18 soiuri cultivate în cadrul companiei Beciul Domnesc, dintre care 8 sunt autohtone. Vom ajunge în Die, vom ajunge în Cramă, ne vom întâlni cu Constantin Enologul, cu Bogdan Viticultorul, cu Gianina, CEO-ul acestei companii, dar și cu Corina, care dezvoltă în continuare de 25 de ani produse aici la compania Beciul Domnesc. Succesul vinurilor produse aici la Beciul Domnesc are un ecou internațional și asta mulțumită și proprietarii Luchi Georgescu. Mă bucur că ai ajuns în sfârșit și la noi, te așteptam de mult timp. În sfârșit și Beciul Domnesc poate să exprime prin intermediul tău, având un podcast atât de frumos, de interesant și personalizat pe fiecare producător în parte. Și pentru asta te felicit. Într-adevăr, suntem într-un loc absolut special. Este un monument istoric cu, să zicem, o valoare și sentimentală pentru cei dinaintea noastră și pentru noi și sperăm și pentru cei care vor veni. Este un monument care are peste 600 de ani vechime, deci demonstrează în continuare continuitatea acestui loc, Vrancea, ca și producție de vinuri, deci moștenire care se transmite încă mai departe. În cele 25.000 de hectare cu viță de vie, cam jumătate din Bordeaux, Beciul Domnesc este, cum să spun, emblematic pentru acest loc. Într-adevăr, în anul 2000, când eu am venit la companie, am găsit cam 50.000 de sticle cu vin, sticle de colecție, care fiecare sticlă și fiecare soi a fost scris într-un catalog și înregistrat. Și eu am încercat să continui în timp această poveste frumoasă. Este o vinotecă profesională și de-a lungul timpului, soiurile cultivate de noi după niște ani și care au dat vinuri de excepție, am încercat să punem cele care au fost și confirmate medaliate, să mergem mai departe și să completăm colecția. Astfel că, în prezent, monumentul are peste 100.000 de sticle cu vin în colecție și, bineînțeles, că vom continua. E o muncă complicată. Beciul Domnesc a fost într-o stare precară, aproape ruinată. Am încercat ani de zile să obținem niște fonduri. Nu s-a putut, drept care, ca aproape tot ce vezi în Beciul Domnesc, compania și Beciul Domnesc, monumentul, sunt făcute pe forțele noastre proprii, ceea ce se numește profit reinvestit. Discutăm și de vinarsul pe care le avem și cu stocurile care le avem vechime până la 48 de ani. Ceea ce explicăm consumatorilor este o realitate care este confirmată ca și calitate a produsului la absolut toate concursurile naționale și internaționale în care nu scădem sub aur. Hectare sunt multe, soiuri sunt multe, și anume 18 la număr, dar ne putem mândri în toată diversitatea care face parte din strategia companiei cu câteva soiuri românești. Pe Vrancea o să regăsiți în plantațiile companiei Galbenă de Odobești, care e cumva diamantul neșlefuit al coroanei companiei pe care o regăsiți și siglă, și ne străduim cumva să o șlefuim astfel încât să ajungă un diamant pur, strălucitor și de multe carate. O să regăsiți fetească albă, o să regăsiți fetească regală, bineînțeles feteasca neagră în care ne găsim și aici și într-adevăr o avem feteasca neagră pe toate arealele în care avem plantații. O să regăsiți totodată în plantațiile noastre zghihara de huș, dar e reprezentativă pentru zona hușilor, frâncușă, busuiacă de bofotin, tămâioasă românească.
în felul acesta, cu o astfel de diversitate, colegii noștri enologi își permit să aleagă strugurile din care poate să producă cel mai de calitate vin sau cel mai reprezentativ vin pentru compania asta. Înseamnă echipă, înseamnă foarte mulți oameni, înseamnă foarte multă dedicare și lucrul ăsta n-aș putea să-l fac niciodată singur. Lucrul ăsta putem să-l facem doar cu oameni, atât cu cei peste 80 de angajați permanenți care sunt doar în cadrul departamentului de viticultură, dar și cu peste 200 de lucrători sezonieri care îi avem aproape constant în companie. Syrah sau Shiraz și Vitească neagră. care soi ție mai la suflet ție? Cam ambele. Cam ambele. Așa este, Cabernet Sauvignon, Merlot, Pinot Noir. Câte crame, ca să nu întreb soiuri, în câte crame vinificați astăzi? La moment vinificăm în 6 crame, 5 în Vrancea și una în Huș. Câte potgori în total? În total 4 potgori avem, Odobești, Cotești, Panciu și Huș. Ce părere ai despre medalii? Având în vedere numărul mare pe care compania Beciul Domnesc le colecționează, aș îndrăzni să zic, an de an. Niciodată nu-i mult. Trebuie mult, cât mai mult. Se spune că feteasca neagră este soiul port drapel al soiurilor autohtone, un ambasador al soiurilor roșii românești. Crezi că este... Sunt de acord absolut. Ești de acord? Care dintre vinurile pe care le realizezi, le produci aici la Beciul Domnesc, le-ai duce cadou unor prieteni din Republica Moldova? Cred că cam tot aceleași care le-aș bea. Și poate o fetească neagră. Și recent avem lansat o gamă de vinuri noi consacrate jubileului sau aniversării companiei de 75 de ani, Cuvée 49, semnificația fiind anul fondării companiei. Și cred că vara aș face cadou un vin alb și când e rece aș face cadou un vin roșu. Trebuie să vă spun că Gianina Rusu este una dintre cele mai faine CEO și nu doar în lumea vinului pe care eu le cunosc. Gianina, ce înseamnă să fii CEO-ul unei asemenea companii din punct de vedere a complexității, dimensiunii, dar și o companie foarte dinamică este Beciul Domnesc? Marinela, în primul rând, bine ai venit la noi. Mulțumesc! Trebuie să recunosc că este greu. Aș minți să spun că nu este greu să fii CEO-ul unei companii atât de complexe, cu o diversitate extraordinară. Este greu, dar în același timp este și motivant și plăcut și îți oferă un cumul de sentimente. Mie îmi place să glumesc, dar dincolo de glumă e și un adevăr. Îmi plac cifrele, îmi place vinul, îmi place vinarsul, deci este jobul perfect. Se simte emoția în vocea ta, ceea ce este absolut fabulos, întrucât nu este suficientă competența, nu este suficientă experiența sau hobby-urile sau pasiunile pe care le-am menționat. Cum reușești să nu doar să păstrezi, dar și să dezvolți cu atât de mare succes echipa în responsabilitatea ta? Când mă refer la oameni, mă refer la echipă, mă refer la parteneri și la consumatori. Beciul Domnesc investește continuu în dezvoltarea echipei, cred foarte tare în omul potrivit la locul potrivit, în parteneriate construite pe respect și transparență. 3 valori, 3 calități pe care un CEO în lumea vinului ar trebui să le aibă, indiferent că este femeie sau bărbat. Emoție,
respect și diversitate. Ar trebui să-i placă și vinul? Evident. Evident. Pot? Desigur. Drag pentru ceea ce faci, drag pentru oameni, drag pentru vinul românesc, pentru că într-un final vinul românesc este cel care are de câștigat și evident consumatorii și iubitorii acestuia. Bine te-am regăsit, dragă Corina. Mi-aduc aminte că nu de mult aveți această nouă față, nouă identitate, nou loc de primire, cel puțin pentru degustări. Suntem practic într-un loc în care ne-am adus și noi aportul substanțial, făcând legătura între tradiție și moștenire și ceea ce vrem să transmitem noi mai departe, păstrând totuși, așa cum o să vedem împreună, elementele care au stat la baza construcției acestei companii. Vin și vinar sunt cele două categorii de produse ce stau la baza companiei noastre, sunt stâlpii noștri de rezistență. Vrancea e locul în care se întâlnesc Moldova, Muntenia și Transilvania, loc în care ne-a fost permis să dăm frâu liber imaginației noastre și creativității, dar și profesionalismului, și am făcut vinuri pentru absolut fiecare palier de consumator, gândindu-ne la preferințele lui, la ocaziile de consum în care își dorește să consume un vin. Vârful nostru de gamă de astăzi este Cuvée 49, unde sunt două vinuri din serie limitată, un vin alb și un vin roșu, Cuvée Rouge și Cuvée Blanc. Când te-am sunat și ți-am povestit că urmează să lansez, să pregătesc o nouă carte, dăm cel mai bun vin pe care crezi tu că poate să reprezinte compania Beciul Domnesc? Și mi-a zis, sunt două vinuri. Dar e sigură, Corina? Sunt absolut sigură. Un alb și un roșu neapărat trebuie să vezi. Nici nu aveau etichetă, nici nu era numele încă finalizat, nici... Și a fost o surpriză absolută, o revelație. Merită cel puțin o dată în viață încercat. Al doilea stâlp de rezistență a companiei, am spus că este Vinasul. Și aici vorbim de brandul Miorița, cel cu care am pornit și cu care am scris istorie. Miorița este primul vinar din România care a fost medaliat la competițiile internaționale de profil în luptă cu companii celebre în lumea asta, Hennessy, Courvoisier, Rémy Martin. Pe lângă produsele pe care le avem astăzi și le vedeți aici, Miorița VS, VSOP și XO, există și Miorița de 30 de ani, care e vârful de gamă, și pentru că rezerva noastră de destilate de vin vechi ne-a permis, avem și cel mai vârstnic distilat din România, adică vinar Sojad, un vinar a cărui rețetă de fabricație, vechimea celui mai tânăr distilat folosit, are 40 de ani. Un produs nu e doar un produs dacă nu este susținut de poveste și de suflet. Cel puțin o dată în viață merită măcar mirosit, dacă nu și gustat și sărurat. Valoarea acestui produs e chiar inestimabilă, pentru că nu mai există în România nimeni care să poată să facă în acest moment din distilate produse în România un astfel de produs. Putem să ne gândim pentru ce altceva în viață așteptăm, de exemplu, măcar 40 de ani. Dragilor, sper că v-am făcut și pe voi curioși, astfel încât să ajungeți și voi aici în Vrancea, la compania Beciul Domnesc, monumentul Beciul Domnesc și nu numai, inclusiv la Huș, unde am ajuns și unde am cunoscut pe Constantin și pe Bogdan, să veniți să degustați vinurile și vinarsurile companiei Beciul Domnesc. Sunt Marinela Ardelean și vă invit să urmăriți inclusiv podcastul, interviul pe care l-am avut cu doamna Luchi Georgescu, mulțumită căreia Beciul Domnesc este unde este astăzi.